Sănătate numai bine, dragilor. Ce ziceți de un portofel de bani? Cam plin de bani. Normal, așa ar trebui să fie portofelul oricărui om în fiecare zi. Plin, așa, buldușii de milioane și de 2 milioane. Faza e care e? Că am vândut bicicleta. Și când vinzi bicicleta cu aproape cu cât ai luat-o, e bine. Deci, practic, i-am dat 6500 de lei pe ea și am dat acum cu 6300 de lei. Ok, și trebuie să-i bag banii pe card, bineînțeles. O parte din ei, că o parte trebuie să plătesc datoriile. Da, dar măcar știu că mă scap de datorii. Știți cum zic? Știu că mă scap de datorii și o începem iară de la zero să construim. Da, o măsa de bicicletă, că și așa nu o foloseam. Mă concentrez pe ce am și strângem bani. Dacă tot am bani acum, m-am gândit să schimb papucii la fetiță care poartă papuși de ăștia ortopedici. Și aici este la Popompilu Teodor 2, la apartamentul 8. Sunt papuci foarte șmecheri. Uite, 269 de lei am dat pe ăștia. Dar, nu, piele, care vreți. Și pe lângă piele sunt ortopedici. Dar nu că au probleme copii sau ăsta cu picioarele. E vorba despre coloana vertebrală. Și mi-am luat și eu pentru mine niște papuci adevărați cu 350 de lei. Să vedeți și papuci. Ia uitați. Piele, da? Exact așa poartă bogații, fără firmă, fără nimic. Un om bogat niciodată nu o să vezi Nike, Adidas sau alte prostii pe pantof. Și ortopedici. Am probat, doamne fer, te simți ca în rai. No. Și eu zic că la prețul ăsta 350 de lei merită. No, 350, 600 și ceva. E bine, am cheltuit bine treaba. Bun, fraților, și am arătat portofelul atunci, acum vă arăt acum portofelul. S-o cam subțiat. Mai am vreo câteva sute de lei. 300 de lei cred că mai am. Da, 300. Na, bine, m-am cam ușurat de bani. Am plătit 4.000 la terapie. Cred că știți că fetița mea face terapia de autism. Și am rămas în decembrie, am rămas un pic în urmă. Și mi-a zis doamna de acolo, zice, nu renunțați, că vă aștept. Pe când îți aveam mi-s plătit. Și apoi tot, în fiecare lună, tot s-a acumula. I-am ajuns acum la vreo 7.000 de lei. Viața e scumpă în Clujul ăsta. Și nu, s-o strica mașina, nu știu ce, rată. De unde atâția bani? Așa cum am plătit luna asta, am plătit 6.000 de lei. Ești aproape la limită. Plătesc încă 1000 de lei pe săptămână și până la sfârșitul mai sigur îs peste, nu la zi, peste. No. Și mi-am mai cumpărat papuci aia mie, la fetiță. Am mai cumpărat de mâncare pe în casă, am fost pe în piață. Și ce mai? Cam atât. Mai am vreo 500 de lei pe card și ăștia 300 de lei. Da, și am băgat motorină, plinul. Ce mai? Gata banii. No, fain, fain în țara asta. Așa faină e, mă. Tă-tă-tă-tă-i scunc. No, asta este. Nu mai am nici bicicletă, nici bani. Da,
Nici griji nu mai am, că tot mi-era frică să nu mi-o fure cineva, că o grămadă de bani ma bicicleta aia. Oricum nu era mea de bicicleta aia, dar man, am luat-o, că nebunia mea. Așa mi-o dictat atunci. Îs impulsiv și eu. Hai că am ajuns și eu la comandă. Sănătate, numai bine. Doamne ajută.